Bun venit la discuțiile cu Albert. Albert este un prieten, fost coleg de-al meu de școală, de liceu și un prieten foarte bun, de peste 20 de ani. Albert este inginer navalist cu master în arhitectură navală. A absolvit facultatea de arhitectură navală de la Galați și recent a făcut niște pași majori înspre a-și schimba viața. A plecat în Rotterdam de un an de zile, lucrează acolo ca inginer proiectant într-un birou foarte mare de arhitectură navală și a trecut prin niște provocări foarte mari pentru a șparge barierele de confort pe care și le formase aici în România. Această discuție face parte dintr-o serie de discuții pe care le voi avea cu Albert și în care vom explora împreună aceste topicuri care țin de zona de confort, de cum ne putem depăși limitele și de cum vom găsi soluții pentru a face lucrurile astea și practici aplicabile. Pe lângă activitatea lui profesională, lui Albert îi place să practice diferite sporturi, precum tenisul, dartsul, notul și ciclismul. Vă invit să urmăriți prima discuție din această serie. Totalitatea unui om este a avea defecte și a avea calități. Și asta definește autenticitatea lui. În momentul în care nu mai încerci să scapi de greșeli și ți le accepti, vine încrederea în tine și zici, acum cum pot să mă îmbunătățesc? Da, ce faci? Cum e în Olanda? Într-o țară în care plouă destul de des, chiar a fost o perioadă bună și a picat numai bine că am putut să mă antrenez pentru concursul de mâine de alergat. Am pus pariul că până acum nu am reușit să alerg în timpul ăsta, să reușesc să termin 16 km, 10 mile în 90 de minute. Oh, wow. Până acum alergam 15 km în 90 de minute, dar acum trebuie să alerg 1 km în plus. Și e un efort destul de mare, având în vedere că m-am greșat destul de mult anul ăsta. Am dat de bucătăria olandeză, care este destul de uleioasă. Nu prăjeli. Am înțeles. Și s-au depus câteva kilograme. De cât timp ești acolo? Sunt din ianuarie din anul acesta. Deci am 9 luni, ca să zic. 9 luni, da. 9 luni. Da. Interesant. Și să înțeleg că în momentul când ai ajuns acolo ai fost așa curios să descoperi toate chestiile locale și primul lucru de care te-ai lovit a fost bucătăria și berea, presupun. Exact, berea care e scumpă la noi, de import, aici este la prețul normal. Așa că a meritat să le gust pe toate. Și problema este că sunt chiar foarte bune. Problemă foarte mare. Da. Spune-mi, sunt curios, cum ai ajuns să te orientezi pe partea asta de alergat, să te apuci practic de maraton, nu? Bine, maratonul este pe distanță ceva mai mare. 42 de kilometri. Acum este doar o cursă de 10 mile. Am văzut că e distanță standard aici. La noi am văzut că nu. În România am văzut că nu prea sunt concursuri de distanța asta. În afară de. Am participat la unul. Dar aici am văzut că regulat 10 km sau 10 mile. Am înțeles. Pe lângă maraton și semimaraton. Și ăsta ar fi primul concurs de acest gen la care participi în Olanda, nu? Am zis, de ce nu? E timpul să mă și apuc de alergat, că nu găseam cheful de a alerga în Olanda. Mereu găseam o scuză că plouă, că e vânt, că vreau să vizitez altceva în loc să alerg. Eu am amânat din ianuarie până în septembrie până acum. Dar am început antrenamentul pentru a reuși performanța de mâine de pe 1 septembrie. Deci. De 2 săptămâni, practic. Da, pariul a fost că 2 săptămâni e suficient să te antrenezi pentru orice concurs ca să îți atinge un anumit target pe care ți-l propui. Dar să fie un target realist. Acum vom vedea mâine dacă mi iese sau nu. Și care este targetul tău? Să termin cei 16 km în 90 de minute. De ce ăla este targetul? Nu este un loc anume pe care vrei să-l ai sau... Într-o competiție cu 50.000 de oameni, din ce am citit că participă, vor fi vreo 50.000 de oameni care vor participa. Dar pe 2 zile.
Într-o zi concursul de 10 km, într-o zi e concursul de 16 km. Și va porni din Amsterdam, într-un oraș din Amsterdam, chiar din zona gării, Amsterdam central, către un oraș de pe lângă Amsterdam, se numește Zaandam, tot până la gară. Ce te-a motivat în astea 2 săptămâni să te antrenezi, să ții o dietă, presupun? Îmi place pregătirea pentru un concurs, că te scoate din zona de confort. Adică plus ambiția de a-ți reuși targetul. Dar să reușești să ieși din zona de confort este un lucru destul de greu. Îmi place să fac asta am înscris în anumite concursuri, indiferent de sport. Încă e bicicletă, că este alergat. În prima oară m-am apucat de alergat pentru a mă antrena la un concurs pentru biciclete în România, în satul Greci. Ok, da. Că ești cunoscător al locului. Și să-mi bat timpul de un an înainte. Adică este competiția cu mine, practic. Pentru că sunt oameni cu echipamente mai bune, cu antrenament mai bun, dar știu că dacă mă întrec pe mine, mie e suficient. E interesantă treaba asta pe care ai spus-o cu zona de confort, mai ales că în ziua de astăzi și în era în care trăim, avansul tehnologic ne oferă din ce în ce mai mult confort și practic ne prinde într-o sferă din asta de confort din care nu mai vrem să mai ieșim. E un subiect sensibil când vine vorba de sfere de confort în care trăiește lumea. Care ar fi primii pași pentru cineva care nu este obișnuit să iasă din sfera de confort, să înceapă să aibă o inițiativă și să depună efort în acest sens? Totalitatea unui om este a avea defecte și a avea calități. Și asta definește autenticitatea lui. În momentul în care nu mai încerci să scapi de greșeli și ți le accepti, vine încrederea în tine și zici, acum cum pot să mă îmbunătățesc? Pentru că știi că ai un total și după aia zici, gata, nu mai încerci să fugi de tine, ci încerci să te îmbunătățești pe tine. Poate să pară același lucru, dar este o diferență majoră. În momentul ăla am zis, bun, mi și plăcea bicicleta. Am zis, totul a pornit de la bicicletă, am înscris la concursul la bicicletă și am zis, cum pot să obțin rezultate mai bune, că nu pot doar din a pedala. Și mi-am dat seama, aveam 100 de kg sau mai mult, am fluctuat între 90 și 105 kg, am fluctuat destul de mult. Am obținut anumite rezultate la concursul de bicicletă în câteva ore, nu eram mulțumit. Am zis, anul următor ce am făcut? M-am înscris la un concurs de alergat. Era semi-maraton Galați evenimentul. Am lucrat mult în Galați și am participat la toate concursurile din zona aia. M-am înscris la concursul de 10 km. Am zis 10 km e un număr frumos, 10. Nu alergasem în viața mea 10 km până atunci, pentru că nu suportam alergatul. Și am ieșit. E faleza Galați, are 2 km jumate. Da. Dacă alerg de la un capăt la altul, inițial nu am știut ce distanță are. Când am alergat-o de la un capăt la altul, deja îmi imaginam că sunt vreo 5 km sau o distanță imensă. Și după aia când am măsurat pe Google Maps 2,5 km, ce puțin pare și ajungi. Dar ajungi după aia să alergi 2,5 km, după aia următoarea zi îți propui. Azi alerg 3 km. O iei încet. Să treci anumite trepte, praguri psihologice. Uite, tu ai zis că aveai deja o activitate pe care o făceai și care îți plăcea, bicicleta. Da. Deci aveai cumva o înclinație către a face un anumit tip de mișcare. Dar pentru cei care nu au niciun fel de înclinație și cei care nu au fost familiarizați cu sportul sau cu a face activități afară în natură, cum crezi că ar putea să iasă din zona de confort pentru a începe o activitate? Care crezi că ar fi pași? Este o întrebare bună și
interesant că ai zis care crezi că ar fi pașii. La un moment dat, după ce am căutat am făcut anumite research ca să văd cum funcționează nutriția în corp și anumite lucruri. Multe lucruri din ce mă uitam pe net, pentru persoanele grase mă refer, pentru persoane supraponderale, obeze, grase, leneșe, cel mai bun exercițiu e mersul. Adică mers, cei 10.000 de pași care îi aplaudă telefonul zilnic dacă îi faci, chiar sunt foarte buni. Sunt și acolo vreo 3 sau 4 km de mers, deci nu e, cred chiar mai mult. Vreo 6 km, da, acum am făcut calculul în cap, că sunt vreo 1500 de pași pe kilometru. Acolo, mersul este o activitate care te și relaxează, nu pune corpul sub stres, poți să respiri, poți să faci ce vrei în momentul ăla. Ajută foarte mult dacă faci asta fără distrageri, adică te duci să mergi și să stai cu gândurile tale, fără telefon, fără muzică, fără nimic. Sunt și persoane care ascultă muzică. Dacă eu prefer să nu ascult muzică pe stradă, că nu știi stânga-dreapta ce poate să apară. Nu ești atent la... Nu ești atent la trafic, nu ești atent la nimic, ești atent tot ori la muzică, ori la telefon, ori la ceva. Așa, dacă stai și te plimbi și analizezi și îți găsești un joc important e să faci cei 10.000 de pași și te ajută să-i faci fără distrageri. Uite, este interesant că ai zis de mers. Eu și cu Mădălina, împreună cu Mădălina, mergem foarte mult zilnic și cred că am dezvoltat acest obicei de când am fost în Roma. Da. Am fost atât de fascinați de acel oraș și de tot ce se afla pe străzi, încât nu ne dădeam seama când făceam 20-25 de kilometri pe jos pe zi. Și de kilometri? Da, de kilometri. Mă gândeam la 25.000 de pași. 25 de kilometri. E șansă frumoasă. Da, la sfârșitul zilei ne întorceam la cazare și stăteam cu picioarele pe pereți. Era destul de obositor. Dar nu simțeam oboseala pentru că aveam toate aceste chestii pe care să le vedem în Roma. Orașul în sine e ca un muzeu. Da. Și descopereai tot felul de piețe, clădiri, mai intrai în vorbă cu oameni și uitai că ai mers și că ai ceva distanță la activ, știi? Și la un moment dat te găseai la 10 km de cazare. Și acum ce facem? Păi, hai înapoi, cum mergem? Mai pe jos. Exact. Nu? Nici nu știi, ești și într-un oraș străin, nu cunoști transportul în comun, poate nu cunoști nici limba foarte bine și ți-e greu să te orientezi, să iei ceva, să ajungi în vreo suburbie, să te duci și mai departe. Așa mai bine, nu? Te duci pe jos. Așa am reușit noi să ne formăm un obicei de a ne face cei 10.000 de pași pe zi. Ajungeau, cred că la vreo 40.000. Atunci da, dar când ne-am întors, deci Roma deja ne formase chestia asta și după aia am mai stat în alt orășel și n-am mai făcut atât de mult, dar tot ieșeam să ne plimbăm și deja după 25 de km pe jos, 6 km, 7 km nu ți se mai par. Exact. Da, ați depășit în momentul ăla multe praguri psihologice. Nu stătea să vă mai uitați la cantitate sau nici din start nu v-ați uitat la cât o să mergeți sau cât o să vă plimbați. Că dacă știați din start, probabil că dacă mergeți 25 de kilometri, deja sună enorm. Exact. Toată ideea a fost, hai să vedem orașul și cum îl vedem cel mai bine pe jos. Ok, hai să-l explorăm. Diferența la alergați este că faci același lucru, dar doar că un pic mai repede, într-un ritm mai rapid. Ceea ce vreau să subliniez este că până când reușești să faci un efort care poate fi cu un scop principal diferit de cel de a merge sau de a face mișcare, nu? Cum a fost la noi, scopul a fost să explorăm
Și după aia când ne-am uitat în statistici am văzut și ne-am demonstrat nouă că se poate să faci un efort extraordinar de mare dacă ești concentrat pe ceva ce vrei să faci și îți place. Reușești să-ți setezi, să îți împingi practic limitele pe care le ai impuse. Și da, ăsta e un mod bun de distragere. Pentru că nu stai cu gândul la mers sau la activitatea pe care o faci, ci câștigi oricum ceva din asta prin a explora orașul. Eu, când am parcurs prima oară distanța de 10 km de alergat, m-am pus într-o situație în care să nu am de ales. A apărut ziua concursului de semimaraton Galați, în care am povestit mai devreme să alerg cei 10 km. Până atunci nu alergasem niciodată 10 km. Eu eram fericit, cu o zi înainte am reușit să alerg Faleza din Galați, dus-întors, care erau 5 km. Și a început ziua concursului. Nu știam ce o să se întâmple după aia 5 km din care aveam experiență. Și am zis, nu o să mă fac de râs să nu alerg toată distanța acum. Și am alergat. Traseul era dintr-o zonă de la începutul falezii, de unde începeam și eu turele, deci jumătate de traseu știam. Cei 5 km pe care îi alergam pe faleză au făcut parte și din concurs. Ceilalți 5 km erau prin oraș. Acolo era o zonă necunoscută. Dar înainte de cursă stai să te gândești oare ce o să fie. Dar în momentul în care se dă startul, doar alergi și te concentrezi că trebuie să ajungi la finish. Și am alergat prin tot orașul, prin ce știam și ce nu știam. Și o să ții minte mereu ultima 100 de metri, când am văzut cronometru mare la finish acolo, 59 de minute și 30 de secunde. Și am zis, în momentul ăla am uitat de orice oboseală. Ultima 100 de metri am băgat sprint, că am vrut să termin în sub o oră, când am văzut că că deja trecuse o oră și ceva, depășise mult. Și când am văzut 59 de minute sprint și am terminat în 59 de minute și vreo 40 ceva de secunde. Interesant. Așa a fost prima oară când am alergat 10 km. Interesant cum corpul are resurse disponibile, depinde doar de tine să le accesezi. Da, mereu păstrez ultimii 200 de metri pentru sprint. Oricât de obosit ar fi, ultimii 200 de metri. Din momentul ăla, mai ales, cred că am învățat să sprintez. Și după aia, la concursul de bicicletă, pentru care m-am antrenat prin concursul de alergat, am reușit să câștig timp, să îmbunătățesc timpul cu o oră mai devreme. Oh, wow! Asta este o performanță destul de impresionantă. Da, dar comparația e mare, dar cu un an înainte performanța nu fusese bună, așa că am avut de unde câștiga. Super tare, super tare. Cum reușești în situația aia în care ești în fața faptului împlinit, știi că ai alergat 5 km, știi că poți să-i faci pe cei 5, dar nu știi ce se întâmplă după cei 5. Cum reușești să nu renunți din cauza fricii și să zici, ok, dacă obosesc la 6 kilometru mă dau pe bară și renunț și așa e. Cum reușești să faci asta? Te referi cum am reușit în concurs sau în general? Reușit un concurs, în general, ce trucuri folosești mentale sau care este mindset-ul tău? E o întrebare bună, că și acum la antrenamente, de fiecare dată când alerg, kilometrul al 4-lea, mă măsor cu Strava acum, e o aplicație pe telefon, îți măsoară activitățile. Kilometrul al 4-lea la mine este mereu cel mai leneș, indiferent de distanța pe care o alerg. În kilometrul al 4-lea apare bariera asta de care spui tu, în care îți vine să nu mai e chef să alergi și zici, băi, ce-ar fi să mă opresc să mă întorc acasă. Dar îți spui, băi, am zis că alergi 10 km azi, alergi 10 km azi. Deci, practic, este un contract cu tine. Te gândești la asta puțin, dar după aia am văzut că după aia îți continui pașii, că treci de kilometru A, ajungi la kilometru 5 și deja
la kilometru 5 corpul, dacă ești obișnuit cu distanța asta, corpul deja nu mai simte oboseala. Aș putea să am o teorie că treci din aerobic în anaerobic în momentul ăla, când nu mai arzi oxigen, ci arzi glucoza din sânge, din mușchi, din sânge, pentru a căpăta energie, și în momentul ăla creierul nu mai are atât aport de oxigen și devine leneș. Asta e teoria mea, nu cunosc suficient. Cunosc cât să am teoria asta, dar nu pot să zic 100% că asta se întâmplă. Dar dacă eu îmi pun în minte povestea asta că se întâmplă, știu că există un scenariu acolo și știu că o să fie bine după. Pentru că după aia o să am energia, că se schimbă de fapt energia. Modul de ardere a energiei în corp. Pentru că eu mi-am pus scenariul ăsta în cap. Nu știu dacă e adevărat sau nu ce se întâmplă, dar știu că după aia la sfârșit totul va fi bine prin chestia asta. Și devin leneș doar pentru că se întâmplă fenomenul ăsta în corp. Am înțeles. Deci, practic, te-ai observat, ți-ai oferit o ipoteză pentru ceea ce se întâmplă, un motiv și exact. Chestia asta te ajută să mergi mai departe. Mi-am imaginat că în corp se întâmplă un scenariu, e mersul lucrurilor, e ceea ce ar trebui să fie, e distanța în care chiar cresc bătăile inimii și treci dintr-o stare în alta. Asta este ceea ce se întâmplă. Da? Când e 120-130 de bătăi pe minut este când treci de la ardere oxigen la ardere glucoză. Adică asta se întâmplă în corp de obicei. Super, super. Și foarte, foarte interesant, foarte, foarte tare cum ai ales să vezi momentul ăsta ca fiind ceva bun, care și normal în activitatea pe care o faci și care să-ți dea de fapt un semn că totul e bine și că faci ceea ce trebuie și să mergi mai departe. Da, recunosc că alergatul este o activitate care poți să nu o suporți, dar dacă o faci, sentimentul la sfârșit e bun că știi că ai făcut-o. Dar în momentul alergării știi că este o activitate care nu o suporți deloc. Cred că, de asemenea, este o activitate care îți crește anduranța, toleranța. Da, am orice activitate care face să atragi, să sufli, să răsufli, să-ți crească plămânii, să crești volumul plămânilor, îți crește anduranța. Cu cât ai plămânii mai mari, cu atât vei avea anduranța. Mă refeream la anduranța de a face lucruri grele. Într-adevăr, ai nevoie de problema care m-a bătut în ultimele 2 săptămâni pentru a mă antrena, să am răbdarea să duc kilometri până la capăt. Interesant. Și ultimul antrenament a fost, am alergat 12 km, cea mai mare distanță pe care am alergat deocamdată în Olanda, dar la un ritm lent, pentru că am vrut să văd dacă am răbdarea să alerg o oră jumate. Am alergat o oră 20, am zis să 10 minute mai găsesc în concurs, că deja ajunsesem în fața blocului și se răcise afară, am zis că nu mai merita 10 minute. Dar am vrut să înveți să ai răbdare prin alergat. Toate aceste activități te educă și pe planuri, alte planuri care îți vor folosi în viață, cum la tine răbdarea. Ce mai trucuri mai folosesc eu? Toată lumea, sau majoritatea celor care aleargă și investesc în echipamente, își iau ceasuri, telefoane și mereu când aleargă se mai uită la ceas, Mie nu-mi plac distragerile astea. Mai sunt oameni care aleargă ascultând muzică. Eu nu pot să alerg ascultând muzică, că ajunge să mă enervez și muzica și alergatul. Pentru că sunt distrageri și nu mă pot concentra pe ritmul și pe pașii mei și pe felul de a respira. Și eu ce fac? Las orice
device deoparte, telefonul este în buzunar, că tot am nevoie de ceva să măsor, să văd și realitatea rezultatelor mele, dar îl pun în buzunar, în spate. În Galați, spre exemplu, știind că sunt 5 km, mergeam cu mașina pe faleză, vedeam la ce oră încep și după aia lăsam și telefonul în mașină și tot. Și de-abia când mă întorceam la mașină, mă uitam la ceas din nou să văd în cât timp am alergat și așa îmi făceam statistica în cap. Deci doar ca să nu am nici măcar distragerea aia. Să nu existe telefonului, să mă concentrez doar pe mine și pe pași. În momentul ăla îți crește răbdarea. Și după aia îți crește răbdarea și în orice activitate o faci. Da, practic este ca un moment meditativ pe care îl ai. Corect. Pentru că te concentrezi strict pe activitatea pe care o faci și rare ori în viața noastră reușim să rămânem concentrați mai mult de 10 minute într-o activitate sau ceva de genul. Și chestia asta îți antrenează acel mușchi și în background creierul tău mai rezolvă și alte lucruri. Exact, foarte, foarte bine ai zis. Chiar asta se întâmplă. Pentru că în timp ce alergi, te gândești la alte lucruri pe care le-ai făcut, pe care urmează să le faci, sau te gândești la tine, că nu ai alte distrageri. Vorbesc de alergatul când nu ai nicio distragere pe tine. Da. În momentul ăla te gândești la tine că creierul trebuie să facă ceva în momentul ăla. Mușchii se ocupă de alergat și nu știu ce. Exact. Ochii adună informații, știi că descoperi locuri noi sau nu știu ce, dar creierul pe fundal, într-adevăr, își face meditație. Exact. Și practic atunci trăiești în moment. Că ești... E și ăsta un mod de a trăi în moment, da. Exact, ești 100% concentrat și ești prezent acolo. Și ca la yoga sau la ce tehnici mai sunt de meditație și nu știu, și în timp ce alergi ai respirație adâncă și, exact. Și se simulează lucrurile da, pe care le faci prin tehnicile de meditație sau doar că le faci arzând calorii. Da. Ce e interesant e că mi-ai zis că ai început și o cură pentru a susține acest efort. E ceva pe care o ții de mult timp sau? Într-o perioadă în care m-am îngrășat din nou, au apărut anumite evenimente și la un dat nu mai păsat de alergat și de nimic. Ce înseamnă îngrășat? Câte kg ai avut maxim? Câte kg ai acum? 103 m-am cântărit cel mai mult, dar m-am simțit, cred că am avut și 105 la un moment dat. Deci să zicem 105 e număr rotund. 3 cifre. 3 cifre, exact, un quintal. Ajungi într-un punct în care dacă faci sport, dacă alergi, o să fie un efort prea mare asupra corpului și nu ai și îți distrui genunchii, spre exemplu, care sunt destul de sensibili. M-am documentat despre nutriție, inițial de la un video simplu, ce alimente nu au calorii. De acolo YouTube-ul a recomandat efectele zahărului asupra alimentelor, după aia asupra corpului, după aia mi-a recomandat ce înseamnă fasting-ul, să nu mănânci, da. Ce efecte are asupra corpului. Pentru mine, fiind gras, am descoperit și dieta keto, care nu am ținut-o 100%, dar înțelegând pentru ce este bună împreună cu fasting-ul, am înțeles că asta este un mod corect pentru o persoană supraponderală sau obeză pentru a slăbi. Și a face activități, alergatul nu mai era bun în momentul ăsta pentru a slăbi. De ce? Pentru că alergatul este, după cum am mai zis, este o activitate neplăcută. Pune corpul sub stres, simulează un stres în corp. Da. Și pentru că se generează cortizol,
se ridică și glicemia în corp, pentru că e simulat un pericol. Se ridică glicemia în corp pentru a îți da spike-ul de a scăpa de acel pericol simulat. Și în momentul ăla ți se face foame. Și după ce alergi și te duci să mănânci, pentru că insulina este generată și insulina este rezistentă și nu duce nutrienții către corp și îi depozitează, te îngrași. Dacă mănânci după ce alergi. Ok, interesant. Deci nu mâncați după ce alergați. La mine așa este. Cel puțin la mine a fost. Nu mi-a venit să cred, dar așa a fost. Și în momentul ăla, ce mișcare făceam, erau cel puțin 10.000 de pași pe zi. Și în momentul ăla am descoperit ce înseamnă și sport aerobic, mișcare aerobică, anaerobică și toate lucrurile de genul. Sunt curios. Tu te-ai confruntat cu chestia asta de când erai mic? Cu greutatea, cu... Întotdeauna am fluctuat. De când eram mic am fost gras, slab. După aia am descoperit că până la 25 de ani te ajută, pentru că ai hormonii de creștere apar în mod normal, pentru că atunci ești în perioada de creștere. Și am mâncat multe prostii. Adică în perioada noastră știi că erau multe prostii, snacks-uri, cornuri, cipicau. Și acum sunt. Adică și acum mănâncă toată lumea, deci nu. Cred că sunt mai multe și sunt mult mai la îndemână copiilor decât erau când eram noi mici. Nu știu, poate romantizez. Și atunci sunt, și atunci și acum au fost. Da, nu am zis, cipicau e un corn foarte gustos. Dacă îl mănânci cu moderație e chiar foarte bun și îmi plăceau și cartonașele de la Pokémon, să nu se creadă că am ceva. A fost primul corn care mi-a venit în minte, pentru că chiar am mâncat mult. Dar, da, am mâncat și corect și haotic și când eram mic. Slăbeam, îngrășeam. Mereu a fost chestia asta. De-abia de curând am învățat de ce se îngrașe corpul și ce poți să faci pentru a slăbi. Dar, da, apar și anumite evenimente în viață. De obicei, când ești stresat, eu când sunt stresat, mă îngraș și nu mai îmi pasă în momentul ăla de alimentație, pentru că vreau să mă concentrez pe rezolvarea problemei în momentul ăla. Deși aș putea să le fac pe ambele, dar sunt momente în care nu poți să fii tot timpul disciplinat. Răspunsul tău la stres este să îți iei toate resursele și să le bagi în găsirea unei soluții pentru problemă, ceea ce te face să neglijezi celelalte aspecte. Nu este deloc sănătoasă gândirea asta. Da, dar crezi că această gândire este rezultatul a unei traume, poate, sau a unei chestii pe care ai avut-o de când erai mic, care te-a afectat? Sau? De curând am stat și am analizat. Adică am învățat că vorbeam și de meditație, am stat și mi-am căutat răspunsuri din trecut. Și am învățat să le accept că au fost, că fac parte din mine. Am învățat anumite lucruri din chestia asta și prin chestia asta, practic, am trecut peste anumite chestii care în subconștient ele au rămas și puteau să afecteze sau puteau să fie cauza momentelor generării de stres sau încercării de a căuta o soluție când nu era nevoie să cauți o soluție, spre exemplu. Da. Și ceea ce duce, chestia asta e o reacție în lanț, că după aia te duce la faptul să nu mai ai încredere în tine, să devii introvertit și toate lucrurile care se întâmplă. Dacă ajungi să ți le accepti, să știi că s-au întâmplat și că ai învățat ceva din astea, e primul pas pentru a remedia problema și a îți recăpăta încrederea în sine. Dar e interesant că ai nevoie de puțin curaj să te uiți așa în trecut și să începi să te spici lucrurile. Și ți-am pus întrebarea asta mai ales pentru că multă lume în ziua de astăzi
este într-o zonă de confort, rămâne într-o zonă de confort și se îngrașă și mănâncă foarte mult bazat pe emoții. Inițial am zis că îngrășatul este o problemă de nutriție, dar la fel, de curând am învățat lucrurile astea și mi-am dat seama că totul este psihologic. În momentul în care îți rezolvi problemele, și nu sunt probleme de rezolvat, îți accepti calitățile și defectele, de-abia în momentul ăla ești pregătit pentru a face următorii pași pentru a slăbi, spre exemplu. Sau pentru a-ți duce niște obiective la capăt, sau orice are nevoie de disciplină. Practic, disciplina este rezultatul al acceptării tale ca om așa cum ești. Da, exact. Nu trebuie să vină lucruri de disciplină, să urmeze un program, pentru că disciplina poate să existe un an, 2, 3, la un moment dat va dispărea dacă până nu se rezolvă problemele de la bază, din nucleu. Din mainframe. Exact. Bug-urile din mainframe. Exact. Eram curios să văd ce părere ai despre chestia asta. Da, lumea se refugiază de toate lucrurile astea. Ori și le ignoră că există toate lucrurile, toate defectele, toate lucrurile și se refugiază în zona de confort. Că e călduț acolo. Da, Netflix and chill. Un snack lângă tine, 2000 de calorii numai din punga de pufuleți. Exagerez, dar se înțelege. Și tu cum ai găsit curajul de a te duce și a analiza lucrurile astea sau ce te-a împins să faci schimbările astea? Pentru că ai făcut și niște schimbări majore în viața ta cu totul în ultimii 2 ani. Mi s-a zis în continuu că nu am încredere în mine, că mereu lipsea. Făceam toate lucrurile bine, dar mereu lipsea o anumită bucățică. Și nu înțelegeam lucrul ăsta. Cine îți spunea, scuză-mă că te întrerup, cine îți spunea lucrul ăsta? O fostă prietenă. Ok. Tot zicea că lipsește lucrul ăsta și eu, cum vorbeam despre stres, că încercam să caut soluție. Dar de curând am aflat că nu poți să descoperi ceva ce nu știi că există. Unknown unknowns. Da, exact. Și am fost la Bodo, un prieten bun și al meu și al tău. Da. Am vorbit despre lucrul ăsta, despre încrederea în sine și cum la ce se referă de fapt, de ce nu poți să descoperi o chestie asta. Și mi-a explicat o proces pe care l-am povestit și eu mai devreme. A fost o discuție de vreo 2 ore, am filozofat, am căutat întrebări, într-un șir de întrebări, dar a trecut și el probabil prin lucrurile astea și știa ce întrebări să pună și cel mai important să găsească modul de a vorbi cu mine pentru a mă face să înțeleg lucrurile astea. Și asta a fost important. Asta a fost mi-a dat impulsul pentru a mă documenta și mai departe. Mi-a zis, uite, caută-l pe tipul ăsta pe YouTube. De acolo o să înveți mult mai multe. Tipul este Julian himself. E un tip destul de... Dacă te uiți la el, nu o să ai încredere că poate să zică, dar te învață te învață toate lucrurile astea, să fii autentic. Să-ți pui întrebările corecte și să știi cum să cauți în tine răspunsurile pe care știai deja că le ai. Și să scapi de frica poți să faci anumite exerciții să scapi și de frica de a face un podcast, că și ăsta al nostru e un exercițiu acum, pentru a vorbi în public și pentru a fi social, pentru a fi autentic. Corect. Adică el în toate videourile este îmbrăcat cu un tricou cu maimuțoi, cu chestii. Nu arată deloc. Părul lui este așa în videouri. Okay. Și stă și prezintă în fața multor oameni și toată lumea se bucură. Deci nu contează aparența, contează. A reușit să facă să își arate ce știe el să prezinte. Valoare lucrul ăsta. Îți stătea bine. Da.
Dar așa o să arate și după cursă. Am înțeles. Și de acolo ai pornit pe acest drum al transhumanței, nu? Da, cam baltagul, un drum de descoperire. Exact. Da, au fost lucruri pe care le-am pus la punct. Mai apărea problema de încredere și în jocul de darts. Joc mult darts. Da. Când am venit în Olanda, am zis, da, în țara asta bicicletă, darts și alergat. Sunt toate activitățile pe care le fac. O să mă adaptez perfect. Și așa a fost în fiecare bar. Este câte o țintă de darts, poți să te antrenezi oriunde. Mi-am găsit, în a treia săptămână mi-am și găsit o echipă locală la care m-am înscris foarte, foarte tare băieții. Foarte tare. Da, și gata, joci cu noi de acum. Deci și acum am jucat să înlocuiesc pe unul din ei de fiecare dată, dar de sezonul următor joc cu numele meu oficial. Super tare. Când începe sezonul următor? 29 septembrie, în 2 săptămâni. Dar de fiecare dată când porneam la bord, am jucat în campionatul României timp de 5 ani, din 2018 până în 2022, inclusiv. Și la început, frică de a arunca la țintă imensă. Deci faptul că se uita lumea la mine, îmi tremura mâna, fix când m-am pus la bord, tremura mâna, deși acasă arunci normal. În primul sezon am pierdut în toate orașele posibile 4-0, în toate colțurile României, de la Brașov, la Piatra Neamț, la Cluj, în Oradea, Satul Mare n-am ajuns pentru concursurile de acolo, sau Timișoara, dar în rest toate zonele. Problema este că te gândești la orice mai puțin la țintă în momentul ăla. Ba cât dă adversarul, ba că se uită lumea la tine, ba că l-ai văzut pe unul că se uită urât. Sunt și spațiile înguste câteodată, ba că te atinge unul și că ți-a întrerupt ritmul, care oricum nu era că jucai prost, ba că nu intră joc în ziua aia și tot așa. Deci în momentul unui meci, dacă ajungi să te gândești la orice în afară de darts, ai pierdut. Deci practic este tot acel răspuns pe care îl ai de a te concentra pe ce crezi tu că e problema, mai puțin pe ceea ce trebuie de fapt să te concentrezi, și anume să dai la țintă. Exact, și în momentul ăla zici că ai pierdut meciul din cauza tuturor lucrurilor, mai puțin jocul tău prost. Da. Jocul tău a fost prost din cauza motivelor, nu faptul că nu știi tu să faci față motivelor. Practic, factorii cei care sunt de vină, nu tu că nu ai știut să te adaptezi. Sunt situații în care, când urlă cineva, atunci chiar adică urlă absolut sau că se enervează, atunci chiar e o distragere, ca și la tenis, e liniște în tribună. Aici ești obișnuit cu o voce normală, nu știu, dar când apare ceva brusc, îți vine să întorci capul să vezi. E instinctul să te feri de un eventual pericol. Interesant parcursul tău în darts, pentru că cumva mi se pare o paralelă bună și la parcursul tău psihologic în viață și cum. A trebuit să împart dartsul și alergatul, mai ales când erau concursuri în același timp. De obicei am ales sportul. Au fost niște concursuri pentru care lucram să mă calific tot anul, dar până la urmă, îi picau în același weekend cu și dartsul și alergatul, dar alergatul am zis că era mai palpitant în momentul ăla. E interesant. De ce alegeai alergatul din moment ce nu-ți făcea atât de mare plăcere cum îți făcea dartsul? Ce te făcea să alegi alergatul? Dartsul e o chestie de preferință, pentru că venea vara, atunci apăreau concursuri de alergat și în momentul ăla se termina sezonul de darts. Darts jucam 9 luni pe an, pentru alergat aveam și bicicletă, aveam 2 sau 3 concursuri în total. În zona aia, în momentul când m-am apucat de darts. Între timp au apărut mai multe. Dar am zis că pot să văd și momentele alea dacă pot să mă înving pe mine.
La darts e interesant, dar jucam 9 luni pe an și am zis că trebuie să existe o balanță între ele. Sezonul ținea din septembrie până în mai. Sau chiar iunie, finala era în iunie. Deci, cumva se... Da, voiam să le balancez. Și până la urmă a fost bine că acum în Olanda le fac pe toate. Spre muncă merg cu bicicleta. În jumătate de an, cred că am avut... Nu în jumătate de an. În vreo 8 luni am făcut 1000 de kilometri spre bicicletă, spre muncă pe bicicletă. Oh, wow! Deci ai mers doar cu bicicleta? Nu tot timpul. Mai sunt și vremuri în care plouă și nu vrei să ajungi ca o murătură la muncă și mai iau. Bine, poți să-ți iei... Da, poți să-ți iei, dar câteodată plouă atât de tare că se schimbă definiția la impermeabil. Am înțeles. Bun, și cum a fost tranziția ta din Galați lângă Rotterdam? Cum a fost plecarea din România în Olanda? Asta mi se pare momentul în care ai făcut cea mai mare schimbare din viața ta. Știu că vorbisem cu tine înainte de asta și îmi ziceai, când ne-am văzut, te întrebasem eu de ce nu vrei să cauți ceva prin afară, de ce nu... Da, în moment... Erai destul de confortabil. Este exact corect cuvântul. În Galați era o zonă imensă de confort, dar atât de adâncă că nu mi-am dat seama. Că eram în România, puteam să fiu aproape de părinți, exista mereu ceva de care să mă leg un pic. Dar chestiile astea au dispărut pe parcurs. Nu mai eram motivat, orașul devenise destul de plictisitor până la urmă. Și fără să-ți dai seama, ajungeai să te plictisești, să fii depresiv doar prin faptul că erai în Galați. Plecând din Mangalia, Galațiul la început a fost timp de 7 ani magnific. Mangalia, am trăit amândoi 20 de ani acolo, știm ce înseamnă să trăiești într-un oraș și mai mic de atât. Da, în Galați, în perioada lui bună, a avut multe lucruri în care puteai să nu te plictisești, dar au dispărut între timp lucrurile. Și în pandemie au dispărut și mai mult, pentru că au dat faliment sau nu mai avea lumea chef ca activități. Și cum în pandemie parcă oamenii au devenit mai leneși. După pandemie oamenii au ieșit mai leneși, mai... Ne-au ținut în casă atâta timp. Și da, bine, stând în casă am aruncat atât de mult la țintă că la un moment dat când mai voiam să văd ținta, deci nu mi-a mai trebuit darți un an de atunci. Okay. Nici nu mai erau concursuri și aruncam, dar nu mai aveam un scop în care să arunc, pur și simplu. Cred că devenisem. Cel mai bun nivel al meu a fost în pandemie, dar în momentul ăla a dispărut pentru că nu mai aveam poftă să arunc la țintă. Și un an n-am mai aruncat și după aia nu mai știam să țin săgeata în mână. Am înțeles. Da, am plecat din Galați, a venit un prieten de-al meu, Cristi, un prieten de-ai mei, ca să vă zic corect. Și el a zis: Albert, nu vrei un job în Olanda? Eu plec, încep în 2 săptămâni acolo. Nu că nu știu ce, nu suficient de bun. Deja a apărut instinctul de apărare. Și a zis: hai, nu te subestima, un interviu e pe gratis. Mi-a dat numărul de telefon al recrutorului, am stabilit o ședință a doua zi, am vorbit o oră, am negociat, văzut termenii care e situația și în Olanda, ne-a povestit despre Olanda. Mai fusesem în delegație aici, îmi plăcea țara la nebunie. Era frica de necunoscut, cei 5 km pe care nu știam că... Exact. Așa că să zicem că alergatul te învață să și disciplinezi pentru necunoscut. Dacă paralela asta, pentru că când ajungi distanțe pe care nu le-ai mai atins.
Am vorbit cu recrutorul, după aia a zis, bine, îți căutăm atunci un șantier care să aibă nevoie, pe inginerie navală. Și să lucreze într-un șantier sau într-un birou de design unde se poate folosi ceea ce știu eu. Da. Și într-o săptămână mi-a găsit un șantier aici, am dat interviu, am dat al doilea interviu la puțin timp după, toate bune, după aia a căutat cazare. Într-o lună s-a schimbat totul instant. Viața ta s-a schimbat imediat. Deci, la sfârșitul lui noiembrie anul trecut, dădeam interviurile, pe 15 decembrie găsisem cazare. Și nu mi-a venit să cred în momentul ăsta. Mi-am dat demisia de la muncă, se termina contractul pe 1, am lucrat fix 5 ani. Wow. în locul ăla. Și după aia umblă, cumpără laptop, fă-ți pașaport, toate, eliberează apartamentul, cel mai greu, că trebuie să iau toate lucrurile, să le duc la Mangalia. Am reușit să le duc cu 2 mașini, după aia să mă organizez Crăciunul cu Revelionul, că erau petreceri. Ultima oară când mă văd în România, în momentul ăla cu toți prietenii, cu familia, cu tot. Și după aia am ajuns în Olanda. Entuziasmat, eram la aeroportul din Eindhoven. Acolo avea sediu firma de recrutare. Mi-a prezentat, am ajuns la apartament, frig, pentru că nu știu când fusese ultima oară cineva aici, ploua derupea. Și într-o lună viața ta s-a schimbat. Cum ai navigat această lună? Care au fost emoțiile sau toate activitățile pe care ar trebui să le faci nu ți-au dat timp să te gândești? Primul interviu, mi s-a stricat calculatorul în ziua. Wow! Interviul era la 11 după amiaza. Sau era la 12 după amiaza, 11 ora Olandei. Și să aprind calculatorul, nu știu ce, să-mi setez camera web, nu știu, îmi luasem liber de la muncă. Am apăsat pe buton la calculator, nu porni. A fost... Ce fac acum? Am fugit la muncă, că aveam un prieten care mi-a dat cheia de la biroul lui unde își face doctoratul. Și știam că are calculatorul bun acolo și camera web și tot. Dă-mi cheia de la biroul tău că nu pot să dau interviu. Am fugit. Într-o oră m-am întors acasă că eram cămașa transpirată toată. Și mi-am schimbat cămașa pentru interviu să fie una mai friendly. Și după aia eram în birou acolo, ajunsesem cu o oră înainte, mi-am pregătit cuvintele tot înainte, am așteptat și interviul a decurs. Felul în care au ținut interviul foarte, foarte prietenos, adică a fost ca o discuție cum o am cu tine, spre exemplu. În momentul ăla a dispărut emoția. Foarte tare. În momentul în care am luat interviul m-am bucurat enorm, cum am și zis mai înainte. Deci deja a fost fluctuație de emoții de la faptul că nu pot să țin interviul la că am luat interviul. După aia că am găsit cazare, cazare? Firma de recrutare mi-a recomandat 2 apartamente printr-o agenție care are apartamente pe aici prin zonă. Și erau 2 de ales, scumpe ambele, dar știind că e criză de apartamente, am mers la sigur, cel care puteam să dau interviu în momentul ăla pentru apartament. Okay. Facturile îți negociezi tu cu firmele de utilități aici, firmele de apă, firmele de energie și taxele locale. Și prin contrast, care sunt cele mai mari beneficii sau minusuri, sau care sunt cele mai mari diferențe între a trăi în România și a trăi în Olanda și a lucra în România și a lucra în Olanda? Munca nu este un stres, nu este stresantă, sau este mai puțin stresantă decât în România. Nu mai este stresul banilor.
ai mai multe beneficii în muncă aici. Spre exemplu, la firma de recrutare deja am avut 25 de zile de concediu când o să lucrez la șantier, pentru că așa este înțelegerea între firma de recrutare și șantier. Vor fi 40 de zile de concediu. Ok, nice. Deci ai timp pentru tine, Da? câștigi suficient cât să investești în tine. Adică în afară de muncă să poți să faci un hobby sau ceva. În general, când mă plimb pe stradă, toată lumea trebuie să poarte o rachetă, o crosă, o mănușă, o ceva, un instrument muzical. Deci orică e om, că e copil, fiecare persoană are un hobby aici. Deci clar nu sunt stresați și au și timp de ei. Da, deci concentrarea e mai mult pe a-și petrece, pe a trăi așa cum le place. Se consideră, din ce am înțeles și din ce văd mentalitatea lor, este că dacă omul este fericit, atunci va produce bani. Da. Adică, în final, tot în profitul lor este, dar dacă lumea e fericită, o să plătească taxe și mai mari în continuare și toate lucrurile de genul. Am înțeles. Dar comitetul combustibilul e un pic mai scump, da, aici. Comitetul la muncă cum este și colegii de muncă foarte... Relația. Cu colegii de muncă mă înțeleg bine. Nu mă forțează să vorbesc olandeză sau nu a existat diferență că sunt român sau că ei sunt. Și aici sunt toate naționalitățile, oameni care au venit în Olanda să lucreze. Da. Sau olandezi care oricum deja lucrează. Deci suntem același rang. Nu a existat. Toată lumea știe să vorbească engleză. Ca orice fostă putere colonială are oameni din toată lumea. Da, exact. Managerul sau directorul la etajul nostru este englez. Colegul din stânga este din Cape Verde. Oh, wow. Ce tare. Care s-a mutat în Olanda de când era mic. Ceilalți doi sunt olandezi. Mai am colegi români care au lucrat și în Galați. Portughezi și tot felul. Super. Cum a fost să-ți faci prieteni într-un mediu total nou? Omul este un animal social. Absolut. Și astăzi este o problemă treaba asta cu oamenii, cu singurătatea. Și sunt curios să îmi zici cum ai reușit tu să-ți creezi un comitet. Ți-am zis, am găsit echipa de darts, m-am dus pur și simplu în pub, am aruncat la țintă și am zis, poate mă recunoaște cineva și mă vrea în echipă, că joc bine. Și prima dată au fost niște echipe, stăteau de vorbă cu mine, mă băgam și eu în seamă cu ei, că era darts, era elementul comun. Deci dartsul, pe lângă activitate, era și socială și sportivă. Mi-a luat lipsa de încredere în timpul meciului, dar am câștigat-o prin a reuși să socializez cu alții. Da, și de-abia a treia săptămână stăteam acolo, nu știu, și m-am băgat în seamă cu încă unii. Omul credea că urmează să joace cu mine. Și încercam Mind Games pe acolo, nu știu ce, și după aia am ieșit la țigară cu el. El da și să fumez și am să stau de vorbă cu el, că prin ce încercam Mind Games schimba vorbe cu mine și chestii. Da. Eu nu sunt la nicio echipă, vreau doar să joc cu cineva și poate să-mi găsesc echipă. Și atunci i-a adus pe ceilalți membri ai echipei. După ce și-au terminat meciurile, am stat de vorbă, cred că până pe la 1 noaptea. Era vineri, deci... Super. Și vorbi de România, faptul că sunt români, engleza lor, le-a plăcut engleza, că e impecabilă. Și fiecare lucrează de-astea, slujbe normale, au locuri de muncă normale, nu pensii, nu știu ce. Dar, adică, nu... Foarte interesant. Deci, practic, n-au fost aroganți că sunt olandezi sau ceva. Pur și simplu au fost ca noi când eram mici. Da. Deci foarte, foarte deschiși. Da, exact. Foarte deschiși și prietenoși. Interesant că, deci, practic, te-ai pus pe tine acolo, ai început să explorezi terenul comun, dartsul, și de acolo ai pivotat către discuții și către... Dar pub-urile, în general, sunt locuri cu
Așa e, lumea a mai băut o bere, a mai băut ceva. Nesociabil, locurile de socializare, cum că și în filme mai vezi, te duci la barman, ce vești ai mai auzit. Da. Exact. Pentru că deja se discută multe acolo. Corect. Foarte tare. Interesant parcursul tău, cum ai reușit într-un an, practic, nu? Un an jumătate să-ți schimbi viața. Nu, că mai am până să faci un an. Mai ai până să faci un an, da, 9 luni. Da. Și de fapt, de drept, au fost deciziile unei de 5 secunde pe care le-ai luat de a da un interviu și de a... Tot timpul e așa. Adică dacă stai să le iei la rădăcină, orice lucru a plecat de la o decizie pe moment, de 5 secunde. Deci trebuie să-ți dai seama, practic, și să ai antenele pornite, să-ți dai seama de acele 5 secunde. Exact. Asta și am urmărit rădăcina. Spre exemplu, cu darts. M-am apucat de darts mai serios pentru că mă certasem cu o colegă de cămin, care ne înțelegeam bine, dar a fost o neînțelegere și în momentul ăla a făcut să mă întâlnesc cu niște oameni care cunoșteau darts și acolo am cunoscut, când am jucat darts, alți oameni care participau în campionatul României și tot așa. Și de acolo am ajuns să-mi fac prieteni aici, în Olanda. Deci de la o ceartă în cămin am ajuns să-mi fac prieteni în Olanda, dacă stai să te gândești așa. Cum deciziile în viața au ramificații pe termen lung pe care nici nu le putem... E mai interesant când le și observi. Da, când iei pauză și le observi. Bănuiesc că ai reușit să observi chestia asta odată când alergai. Sau... Nu, cred că odată când mă întorceam de la un concurs de darts. Că drumurile erau de vreo 5 ore spre Brașov sau spre Mioveni. Am înțeles. Foarte tare. Albert, mi-a făcut mare plăcere să avem discuția asta astăzi. Da, și mie mi-a făcut plăcere foarte... Mi-am și reanalizat gândurile. Am și strategia pentru mâine acum. Da, bun. Și vrei să împărtășești cu noi sau? Păi îmi fac ritm, că știu că după cei am alergat 12 km, dar știu că și după cei 4 km va fi bine. Am extrapolat. Am avut o alergare de 10 km de curând și am reușit să termin în 53 de minute și ritmul știu că pot să-l păstrez pentru mai mulți kilometri și după kilometrul ăla în care mi-e lene la kilometru 4. Am înțeles. După aia, cred că va fi la limită, dar cred că voi vedea acolo 89 și 59 de 89 de minute și 59 de secunde. Îți doresc să vezi 79 de minute. Anul ăsta e imposibil, mai trebuie să scap de 10 kg. Vezi, foarte important să fii realist. Și să-ți pui scopuri pe care le poți atinge realist. Important e să te cunoști. Că nu... Exact. Adică știu că 2 săptămâni sunt suficiente să mă antrenez pentru a ajunge la a avea încredere în a putea face chestia asta. A te cunoaște, da, un subiect pe care îl putem explora în următoarea noastră discuție. Da. Regulă, îți mulțumesc din suflet pentru discuție, pentru timp și pentru începutul ăsta de weekend minunat.